Îmi cer scuze, fetelor, cele de pe Facebook care mai devreme s-a supraîncălzit telefonul și s-a oprit, îmi cer scuze. Bun, acum după ce am făcut exercițiul de mai devreme, vom lăsa prosopelul pe sol. Ne vom întinde pe burtică. Palmele vor fi în dreptul umerilor. Picioarele sunt pe sol. Am abdomenul încordat, fesierul încordat și voi menține gâtul în continuarea coloanei. Expir, pe expirație, ridic ușor trunchiul, dar nu depășesc cu coatele trunchiul, da? Coatele rămân în dreptul trunchiului. Când cobor trunchiul, ridic piciorul. Când ridic trunchiul, cobor piciorul și o să fie alternativ. Țineți foarte bine abdomenul încordat, vârfuri întinse pe sol, fesierul încordat, gâtul în continuarea coloanei. Și începem. 1, 2, 3, ridici trunchiul, cobor trunchiul, ridici piciorul un pic. 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, și 1. Relaxează brațele, du-le în față. Luăm prosopelul, punem palmele pe prosop, depărtăm picioarele la colțurile saltelei cu vârful întins pe sol. Ține foarte bine abdomenul încordat și fesierul. Expirăm și pe expirație tragi prosopul, inspiri, cobori. Gâtul rămâne în continuarea coloanei, nu faceți extensia capului. Și începem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, și 10.
Ducem brațele sub umeri, ridicăm partea de omoplat, ușor bazinul și ne ducem cu fesierul pe călcâie, întindem spatele. Revenim în poziție de 4 pe die, ușor, cobor bazinul, flexez brațele și cobor și trunchiul pe sol. Luăm prostopul și îl ducem în spate. Prindem. Am coatele flexate. Expir, apropiem picioarele. Și pe expirație, ridic ușor picioarele și întind brațele. Inspir, cobor, flexez brațele. Expir, ridic. Ține fesierul încordat și abdomenul. La fel nu faci extensia capului. Și începem. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Și 10. Coborâm. Lasă brațele pe lângă trunchi. Relaxăm. Vino cu brațele sub umeri. Ridicăm partea de omoplat, ușor bazinul și ușor ducem fesierul pe călcâie, tindem spatele. Ducem brațul stâng pe sub brațul drept. Cu codul palmei orientat către tavan. Schimbăm ușor. Revenim pe centru. Ne ridicăm în poziție de 4 pe die. Punem vârfurile pe sol. Ne ridicăm în plank. Și ușor coccisul spre tavan.
Menținem aici. Întindem brațele pe sol și rămânem. Ne ridicăm ușor. Palmele pe sol, vârful piciorului din spate, sprijinim, ne ridicăm, în plank, revenim și ușor din nou, copii sunt spre tavan. Revenim în plank și ușor tragem piciorul stâng sub noi. Întindem vârful piciorului din spate și rămânem aici. Întindem brațele pe sol. Ne ridicăm ușor. Venim cu piciorul din spate, îl întindem în față. Ne ducem cu ambele brațe la piciorul întins și menținem. Ne ridicăm ușor. Întindem piciorul stâng și flexăm piciorul drept, călcâi la inghinal. Ne ridicăm ușor. Întindem și piciorul drept. Depărtăm. Întindem brațele. Mă duc cu brațul stâng la piciorul stâng și vin cu brațul drept pe deasupra. Menținem. Ne ridicăm ușor. Schimbăm. Ne ridicăm ușor. Talpă în talpă, aducem picioarele talpă în talpă. Încrucișăm degetele și prindem laba piciorului, relaxăm coloana. Ne ridicăm ușor, vertebră cu vertebră. Încrucișăm picioarele. Brațele întinse.
Trag de vârful degetelor spre antebraț. Vin cu ele în față și împing în continuare cu podul palmei. Pun palmă în palmă, încrucișez degetele și împing. Duc brațele spre tavan și mă întind acolo ca și cum aș vrea să ating tavanul. Cobor ușor brațele pe lângă trunchi, rotez umerii. Flexez brațul drept în spate, vin cu palma stângă și trag ușor de cotul drept. Privirea în față, nu băgăm bărbia în piept. Deschidem, rătim o dată și flexăm. Ducem brațele spre tavan, le coborâm ușor pe lângă trunchi, rotim ușor umerii în spate. Închidem ochii și o să facem inspirațiile. De 2 ori trag aer ușor, inspir, îl țin și îl expir ușor. De 2 ori trag aer profund, îl țin și îl expir ușor. Iar de 2 ori profund îl țin și îl expir brusc. Pe ultima expirație ducem ușor bărbia în piept. Închidem ochii și începem să inspirăm și să expirăm. Rămânem cu bărbia în piept. Ușor extensie. Ușor bărbia în piept. Și cu grijă, lent și controlat, rotație totală. Și invers. Rămânem cu bărbia în piept, împreunăm palmele, le ducem cu vârful degetelor sub bărbie și ridicăm ușor capul. Deschidem ochii, deschidem brațele, picioarele. Ne ajutăm de palme să ducem greutatea corpului pe tălpi. Venim cu palmele în față, ridicăm ușor coccisul spre tavan, lăsăm trunchiul să cadă.
Arcuim ușor coloarea și ne ridicăm vertebră cu vertebră, ultimul cervicalul, rotim umerii. Și vă mulțumesc foarte mult, fetelor. Să aveți o seară minunată. Vă pup și... numai o secundă, fetelor. Vă pup și aveți grijă de voi. Seară minunată!